Bună ziua, domnul deputat Victor Paul Dobre este invitatul interviurilor PS News de astăzi. Bună ziua, mulțumesc că ați acceptat invitația noastră. Salut, mâna. Ne întâlnim astăzi într-un moment tragic pentru poporul român. Regele Mihai a încetat din viață. Ce implicații are acest trist eveniment? E foarte greu să vorbesc despre un om care a fost regele Mihai, care înseamnă o istorie aproape, o perioadă istorică aproape de un secol al României. A fost rege prima dată la o vârstă foarte fragedă, a fost regele țării în timpul războiului, celui de-al doilea război mondial, a avut un rol determinant în parcursul european și euroatlantic al României după 1990. Aș putea să vă spun personal o imagine, aceea care o am, când maestatea s-a adresat Parlamentului, în acel celebru discurs al regelui, și o amintire mai personală în 1998. Eram prefectul județului Galați, și a făcut o vizită împreună cu regina Ana de 3 zile în județul nostru, ocazie cu care la Catedrala Episcopală din Galați a fost sărbătorită aniversarea nunții de aur la 50 de ani. Împlineau 50 de ani de la căsătoria din 1948 din Grecia. Mi-aduc aminte două momente, și acum le țin minte. În catedrală la Tecuci a venit un bătrân care tremura pur și simplu. Fusese coleg cu regele la școala de la Mănăstirea Dealului. Maestate, acum pot să mor liniștit. N-am crezut că vă mai revăd în viață, vreodată. Și al doilea moment, tot așa urcam pe navă la Galați și tot un domn în vârstă s-a apropiat de el și nu-l mai văzuse pe rege în carne și oase din 1943 din Caucaz. Când venise în inspecție a trupelor române, 43 sau 42, și la aterizare chiar una din roțile avionului se frânsese. Am avut o ocazie atunci să discut mai mult timp cu maestatea sa, bine, nu numai eu, în context în care eram și am fost foarte impresionat. Ne-a povestit acel moment de maximă tristețe, când a părăsit Pereșul și regimentul de gardă a primit ordin să se întoarcă cu spatele la el. A fost un moment oribil. Toată viața lui și-a dedicat-o României. Era nepotul lui Carol I, nepotul lui Ferdinand, strănepotul lui Carol I. A fost un om deosebit, un ultimul mare conducător din al doilea război mondial. Se închide o perioadă istorică. Regele face parte din marea istorie a neamului. Ce a însemnat regele Mihai pentru Partidul Național Liberal de-a lungul istoriei? De-a lungul întregii istoriei sale, Partidul Național Liberal a fost în slujba țării, a neamului, și a fost în slujba monarhului. Monarhului în sensul larg,
în ceea ce a însemnat monarhia modernă română. A fost un guvern liberal alături de maestatea sa, regele Carol I, atunci când România și-a obținut independența. A fost un guvern liberal alături de maestatea sa, regele Ferdinand, atunci când s-a realizat Marea Unire. Maestatea sa a fost alături de noi în demersurile care le-am făcut când, sub un guvern liberal, la 1 ianuarie 2007 am devenit parte a Uniunii Europene. Deci am avut totdeauna respect, credință în Casa Regală a României, în monarhi și, bineînțeles, în momentele grele, inclusiv 23 august, liderii Partidului Național Liberal au fost alături de rege. În ultima perioadă, până la trecerea sa în neființă, care era relația PNL-ului cu regele? A fost totdeauna. PNL-ul e un partid istoric. Este cel mai vechi partid politic al României. Totdeauna a avut o relație bună cu Casa Regală și cu maestatea sa. În ultimii ani, din păcate, starea de sănătate a regelui nu i-a mai permis să participe la viața publică. Dar Partidul Național Liberal, liderii săi, au avut totdeauna respect, prețuire și pentru Casa Regală și un respect deosebit pentru maestatea sa, regele Mihai. Vă propun să discutăm puțin și despre situația tensionată, spun eu, de pe scena politică românească, care îi are ca principali actori pe Liviu Dragnea și Gabriela Firea de o parte și pe Mihai Tudose pe cealaltă parte. Dumneavoastră, cum vedeți toate aceste tensiuni între cei trei lideri politici? După mine, dacă e o criză, și o să vă spun dacă e o criză, e o criză internă a PSD-ului. E o luptă pentru putere, e o bătălie între găști. Dar câteodată am senzația că e o bătălie falsă care să, cum să zic, să ne facă să ne uităm în altă parte decât la problemele reale. Este o problemă internă a PSD-ului care vine de la alegeri. Domnul Dragnea, conducând PSD-ul, a câștigat alegerile de o manieră semnificativă. Nu a avut majoritatea necesară să facă singur guvernul, dar sunt partidul care e dominant în coaliția de guvernare. Numai că domnul Dragnea a vrut să conducă guvernul de la Palatul Parlamentului. Ori guvernul nu se poate conduce decât de la Palatul Victoria. PSD-ul a realizat o premieră, a făcut moțiune de cenzură contra propriului guvern. Nu știu dacă mai sunt în stare să mai facă una și împotriva celui de-al doilea guvern. Cred că unii ar face-o. Deci e de fapt o bătălie până când domnul Dragnea nu înțelege că una e Parlamentul și alta e Guvernul. Că țara se guvernează de la Palatul Victoria, că Parlamentul funcționează condus de la Palatul Parlamentului. Practic, domnia sa nu prea și-a bătut capul cu Parlamentul. Nu știu dacă a condus 10 ședințe într-un an de zile. În schimb, s-a ocupat toată ziua de Guvern. Normal, n-are cum să funcționeze. Erori majore, nu și-au respectat programul de guvernare care, din punctul nostru de vedere, de la bun început a fost nerealist și, pe măsură ce trece timpul, se confirmă chiar mai repede decât credeam noi ceea ce am spus. Se vorbește și despre o intenție a doamnei Firea de a prelua oarecum conducerea Partidului Social Democrat. Cât de adevărate, cred, plauzibile, să spun așa, ar fi aceste zvonuri? E greu să spun și chiar
cum să vă spun, nu e pasiunea noastră, ține care va fi rezultatul bătăliilor de acolo. E, nu, asta e subiectul. După mine, din păcate, PSD-ul, așa cum noi am spus, da, nu prea am fost crezuți, a avut un program de guvernare nerealist. PSD-ul a făcut erori mari în aplicarea programului de guvernare, erori asumate, de altfel, când și-au dat jos propriul guvern. Și, din păcate, cred că cea mai neplăcut situație este faptul că, în momentul de față, PSD-ul nu e capabil să înainteze un buget pentru anul viitor. Normal, pe 15 noiembrie trebuiau, conform legii, să depună bugetul la Parlament. Ne apropiem de 15 decembrie. Sunt o serie întreagă de reglementări legale care vor să le prindă în buget, dar care nu sunt încă aprobate. Sunt pe cale să încalce prevederi ale Uniunii Europene la nivelul macroeconomic. Sunt incapabili să-și realizeze propriul program de guvernare, sunt incapabili să respecte legile. Și o să vă dau un singur exemplu. Legislația actuală obligă guvernul ca la 1 ianuarie să indexeze pensiile cu un rezultat între indicatorul de inflație și salariul minim pe economie, să asigure o creștere a pensiilor. PSD-ul o duce la 1 iulie, nici măcar cu o categorie care i-a asigurat un masiv suport electoral, nu este avută în vedere de PSD. Punctul meu de vedere, PSD-ul a ratat. Este un eșec al PSD-ului într-o perioadă foarte scurtă de timp. Și Amintesc. domnul Dragnea e președinte. Încă mai este. Președintele PSD-ului. Amintați adineaure de scenariul Sorin Grindeanu, de demiterea domnului Grindeanu. Credeți că s-ar putea repeta în acest moment scenariul și cu domnul Mihai Tudose? Am văzut atunci tot doamna Firea a fost acea persoană care a tras semnalul de alarmă, să spun așa. De data aceasta se cam repetă scenariul, tot doamna Firea iese cu declarații. Eu sunt unul din veteranii politicii. Nu-i prea plăcut să joci veteran, dar asta e. Tot timpul am crezut că le-am văzut pe toate. Tot timpul am fost surprins, de exemplu, ceea ce s-a întâmplat cu guvernul Grindeanu a fost o premieră absolută. Nu mi-aduc aminte nici pe în Europa apropiată, dar nici pe în zone mai îndepărtate, ca un partid la 6 luni după ce câștigă alegerile, de o manieră, cum am spus, semnificativă, să-și dea jos propriul guvern prin moțiune de cenzură. E noaptea minții. Normal ar trebui să nu mai facă a doua oară, dar așa cum raționează PSD-ul în ultima vreme, noaptea minții se adâncește. Deci ne putem aștepta la Nu orice. exclud niciun scenariu. Au anunțat și organizarea de meeting-uri de susținere. Cum vedeți aceste meeting-uri? Nu cumva produce și mai Bine, în momentul multă. de față am înțeles că sunt suspendate datorită faptului că Că, da, vom vezi. intra într-o perioadă de doliu, Mă gândesc că urmare vor fi decesului regelui. reprogramate oricum. Nu știu ce vor face, dar și asta mi se pare o decizie, cum să spun eu, absurdă, pentru că ei au declarat că nu fac meeting-uri ca să sprijine guvernul, programul de guvernare, fac meeting-uri împotriva statului paralel. Dacă care e statul ăla paralel, e o definiție cam vagă. Credeți că este așa o tergiversare, să spun, cu statul paralel? E o Nu, invenție, aș cred că e putea o spune? invenție de comunicare pentru laboratoarele lor, pentru că am mai spus-o și o spun. România funcționează normal ca democrație. Există președinte, există administrație prezidențială, există guvern, există ministere, există parlament cu două camere,
Există instituțiile acelea de forță, de mai puțină forță, justiție. Toate instituțiile sunt la locul lor. A, că la nivelul unei instituții poate să fie greșeli, că la nivelul unui conducător a unei instituții sau alta să fie erori. Asta e altă chestiune. Dar statul există cu toate instituțiile lor. Instituțiile lui. Revenind la programul de guvernare, cum, ce ar trebui să înțeleagă contribuabilul obișnuit din noile prevederi fiscal-bugetare anunțate? În opinia mea este nu e o revoluție fiscală, în opinia mea se va crea un haos fiscal. Deci, la 1 ianuarie, în termen de 2 săptămâni, că practic de la Crăciun până după Sfântul Ioan e perioada sărbătorilor, funcționăm așa cum funcționăm. Într-o perioadă scurtă le impui sute milor de mii de întreprinderi, de la micul vânzător care are și el o gheretă, vinde câteva produse și 2 asalariați, până la marile întreprinderi cu 7, 8, 10 mii de salariați, să schimbe totul, să schimbe contracte. În termen de 20 de zile. Să se alinieze la prevederile splitului TVA, care nici acum nu sunt clare. Ordonanța în vigoare deocamdată e cea dată de guvern, care e garantat haos în economie. Ceea care s-a corectat la Senat încă nu e în vigoare, pentru că ea trebuie să treacă de Camera Deputaților, să fie adoptată, să meargă la promulgare. Suntem în 5 decembrie. Probabil undeva, dacă tot procesul se respectă, ajunge în 15-20 decembrie. La 1 ianuarie intră în vigoare. La 1 ianuarie intră în vigoare chestiunea cu cheltuielile de asigurări sociale. Cum să spun? Zăpăcești tot mediul economic. Creezi niște probleme uriașe. Afectezi administrațiile locale prin reducerea impozitului pe venit. Practic nu mai scapă nimeni. Inclusiv dumneavoastră, generația dumneavoastră cu fondul de pensii, care și ăla e pândit de PSD. Deci, din punctul meu de vedere, fac o construcție bugetară pe niște prevederi care vor crea haos în finanțe și, pe de altă parte, pe o supralicitare a veniturilor. Pentru că de aici e tot jocul. Ridic veniturile ca să zic că acoper cheltuielile. Și la sfârșit, când trag linia, e o nenorocire. Ce implicații vă așteptați să aibă această mutare a contribuțiilor de la angajator la angajat de la 1 ianuarie? Deci, în primul rând, vor fi implicații procedurale. Vor fi implicații procedurale și eu stau și vă întreb. Nimeni nu a făcut acest lucru. Niciun stat. A existat totdeauna acel principiu introdus de nemți când au creat sistemul al unei responsabilități echilibrate între angajat și angajator. Eu sunt convins că nu toți angajatorii vor respecta acest transfer și nu vor fi afectate masiv salariile nete ale românilor. Vor scădea mai ales, sigur că vor scădea, mai ales în sectorul întreprinderilor mici și mijlocii, care ar trebui să fie sectorul care preia forță de muncă, motorul. Având în vedere că ați deținut și funcția de ministru delegat pentru administrație, ce speranțe aveți ca actualul ministru al dezvoltării regionale și administrației publice să rezolve problemele stringente ale acestui domeniu? Aici am o opinie personală, deci nu e o opinie însușită în PNL. Am mai prezentat-o colegilor. Eu cred că
că suntem într-un moment în care administrația publică, locală sau centrală, sau și centrală, întregul sistem administrativ al României și-a atins limitele. Este un sistem creat la mijlocul anilor 60 de comuniști, promovat de Nicolae Ceaușescu și cei care conduceau atunci. E un sistem care era valabil României în socialism, în comunism. E un sistem care nu mai are legătură cu ceea ce înseamnă o administrație publică modernă, europeană. Acest sistem însă, eu cred că a avantajat în aceste aproape 3 decenii de la Revoluție PSD-ul, indiferent cum s-a numit el. Și PSD-ul îl menține. Îl corectează aici, colo, face o descentralizare, un pas înainte, 2 înapoi, niște dictoane celebre. Din punctul meu de vedere, acest sistem trebuie dat la casare, dat cu el de pământ și făcut să îndrăi. România are nevoie de o administrație nouă. O administrație suplă, eficientă și în slujba cetățeanului. România are nevoie de o administrație de care oamenii să nu mai fugă afară și de o administrație care să-i atragă și pe cei care au plecat să vină înapoi. Trebuie să regândim statul român în ceea ce înseamnă structura lui de forță, administrație. Deci, trebuie să intervenim, nu așa să lipim, să cârpim, să înlocuim, să mai tăiem aici, acolo. Nu. Trebuie reformat în fibra lui. Acest punct de vedere îl am. Deci o reformă curajoasă, decisă, totală a statului. Care ar fi, din punctul dumneavoastră de vedere, cele mai importante modificări care ar trebui aduse atât în administrația centrală? În primul rând, un palierul administrației la nivel local. Cred că 3.000 și ceva de comune în România e foarte mult. Cred că localitățile care au sub 1.500 de locuitori nu se pot susține administrativ. Cred că, dacă ar fi după mine, aș mai ridica nivelul. Dar sub 1.500 sunt aproape 400 de localități, aproape 15% din unitățile administrativ-teritoriale. Cred că ar trebui să renunțăm la ele și să facem unități administrativ-teritoriale mai mari. Cred că actualul sistem, cele 42 de județe, sunt undeva prea mult. Cred că un număr de 20-25 de județe sunt suficiente în această etapă și într-o perspectivă chiar o reducere mai substanțială. Și mă refer în primul rând să evităm într-o primă etapă dispute de acestea istorice, gen Arad, Timișoara, Galați, Brăila, Brașov, Sibiu sau altele. Deci cred că un număr de 20-25 de județe, o reducere, e absolut rezonabilă, fără a fi necesar să umplăm la Constituție, ca să introducem termenul de regiune. E un model care l-au practicat, de exemplu, polonezii cu voievodatele. Cred că la nivelul fiecărui județ, din cele acestea mai mari care rămân, nu e nevoie să mai aibă 45-50 de servicii deconcentrate. Sunt instituții care nu mai necesită să fie la nivel central și respectiv cu corespondente în teritoriu. Bun, păstrez poliția, poliția trebuie să fie. Păstrez jandarmeria, jandarmeria trebuie să fie. Păstrez inspectoratul de situații de urgență, e normal. Dar sunt o serie întreagă de instituții care nu-și mai au rolul. Nu mai vorbesc că și din, după mine ar trebui să rămână undeva în jurul 25, maxim 30, dar și în cadrul acestora se pot face reduceri importante.
trebuie să translăm mai mult de la administrația centrală spre județe, spre aceste noi județe mari. Nu știu de ce trebuie să fie la București Compania Națională de Drumuri și Autostrăzi. Statul, guvernul central să păstreze autostrăzile. Drumurile naționale poate să fie trecute în administrare direct. Nu știu de ce la nivel central trebuie să păstrăm, de exemplu, lucrările de protecție împotriva inundațiilor. Acestea trebuie să fie în atributul Consiliului Județene. Și multe rezervații naturale și așa mai departe. De ce? Pentru că și la nivel central avem un guvern enorm, 25 de ministere. Avem peste 200 de secretari de stat sau asimilați secretarul de stat, mai mult decât erau ministri adjuncți pe vremea Credeți că ar comunismului. trebui să reducem și din ministere? Părerea mea că 15 sunt arhisuficiente. Arhisuficiente. Părerea mea că și nivelul secretarului de stat trebuie redus și dus de la ministere spre județe, în atribuțiile Consiliului Județene. Cred că și consiliile județene, de exemplu, ar trebui să aibă un rang mai înalt, consilii generale, pentru că vor fi județe mai mari, unele formate din cel puțin două din actualele județe. Probabil vor trebui să aibă și mai mulți membri, nu foarte mulți, că și nu lucrează în regimul Parlamentului. După mine, ar trebui să umblăm și la durata mandatului. Vă dau un singur exemplu. Astăzi, să zic, 2016, un primar câștigă primăria și intră în mandat. Intră în mandat pe bugetul dinainte. Îl găsește, dacă nu găsește caseria goală, cel puțin jumate. Și nu face decât să gestioneze cât poate. Anul următor își face și el proiecte, priorități, ce a promis. Și trece și anul 2, cu resurse care le îndreaptă în anul 3. În anul 4 intră în alege. Practic nu are timp să facă nimic. După mine, un mandat de 5 ani sau chiar de 6 ani, așa cum este în alte țări, mandate mai lungi și care asigură o continuitate. Bun, sunt și primari care au mandate, nu mai țin minte câte, dar cel puțin scap de presiunea aceasta electorală. Iarăși o idee. Fără îndoială, sunt net, și aici e o poziție de principiu a PNL-ului, primarul să fie ales în două tururi, chiar și președintele Consiliului Județean, dacă îl alegem direct, să fie în două tururi, ca să aibă legitimitate și forță. Nu mai spun că sunt sisteme electorale care acordă bonusuri și primarului și președintelui județului, lista care câștigă. Adică, trebuie să ne îndreptăm spre o altă administrație, spre un alt tip de administrație, să apropiem administrația de cetățean, să dăm puteri mai mari comunelor, municipiilor, orașelor, să dăm puteri mai mari județelor, să mai reducem în mare măsură birocrația asta de pe malul Dâmboviței, care după mine e excesivă. Domnule deputat, eu vă mulțumesc pentru prezența în studioul nostru și vă mai așteptăm cu dragă inimă pe la noi, ori de câte ori mai avem subiecte de dezbătut. Mare plăcere!